despre această experiență. Eu stai să mă gândesc. Veniți mâine, vă rog. Diferite care e total. Pentru, nu știu, 100 de euro, cu tot spărat în Europa, sau să gândești să faci pentru asta. Și dacă faci puțin mai simplu sau faci mai de cameră, vreau să duci telefon. Și faci de pe telefon. Și eu la fel, e dacă să... Și de acum imaginați că merg în transport public. Salutare! Astăzi suntem la cea de-a treia ediție din Machiaj Secrete. Astăzi avem ocazia să o cunoaștem mai de aproape pe Elena. Salut! Elena, dorim să ne povestești cum ai început, de fapt, sfera, domeniul de beauty, de make-up, ce te-a făcut să mergi spre direcția aceasta, de fapt? Asta cred că o să sune banal, dar ca și cam toate domnișoarele care din domeniu, de timp am iubit să mă machiez. Îmi plăcea să mă machiez pe mine. Dar oricum, adică niciodată nu m-am gândit să fie asta profesia mea. Am născut, m-am măritat, stăteam acasă și mă gândeam că oricum odată și odată o să trebuiască să ies din zona de confort și adică să mă ocup cu ceva. Și prietena mea mi-a spus, Lena, dar ție parcă îți place să faci machiaj, de ce nu încerci? Și într-o zi stăteam pe internet și ne-a apărut videoul lui Efsane, că caută modelă la machiaj. Și zic, mă duc amuia să văd, nu și poate o altă persoană să-mi facă mie așa neobișnuit. Și m-am gândit, dacă o să-mi placă, o să merg și o să învăț. Și m-am dus și când am văzut și ce s-au făcut fata și ea cu mine, am zis, wow, asta-s eu, să putești așa ceva. Și când am văzut că, într-adevăr, machiajul trebuie învățat, m-am dus chiar, nu știu, de curs de o săptămână, dar eram la cursul ei. Rapid Da, m-am hotărât foarte mult. După curs, cum ai început să-ți găsești baza de clienți? Cum ai început să te evidențiezi pe piață? În primul rând, eu cred că când e tău, a fost de foarte ușor și fără mult chin, fără să cauți tu ceva. La mine, de exemplu, iar și Efsane a fost persoana care îmi scrie într-o zi, Lena, o fată care face coafuri, caut pe cineva care face și machiaj. N-ai vrea să, nu știu, să închiriez cu ea. Și eu zic, da, dă-mi contactele și o să vorbesc cu fata. Și m-am întâlnit cu domnișoara care eu am, domnișoara în studio care face și coafuri și am început să închiriem împreună. Și adică ea cumva mi-a dat prima dată clienții. Câți ani ai pe piață? 3 ani. 3. Tu predai cursuri deja? Predau cursuri și de machiaj pentru tine și de rog și de bază, cursul de bază totul predau. Care a fost, de fapt, videoclipul care te-a făcut pe tine mai vestit în internet? Dacă nu mă greșesc, cel cu soțul, nu? Primul. Dacă, sincer, eu nu știu, chiar nu știu. Dar care e chestia? Că eu, de la început, faceam o diferență între videoclipurile care le postam pe TikTok și pe Instagram. Adică, nu știu cum, acolo era un fel de content și era altfel. Și, pur și simplu, într-o zi, nu aveam și postam. Și zic că eu și ieșeam pe TikTok și postez pe Instagram. Și când am observat, dar doar tot aceeași lume se uită. Și o prins și pe Instagram. Și de atunci tot nebunia care fac pe TikTok o pun și pe Instagram. Dar el cum vede sfera domeniului? Îi place? Este mulțumit? Te-a susținut până când ai început? Eu cred că fără, mai ales financiar, prima perioadă, mai ales ca în sezonul de iarnă, când nu avem multe programări, oricum e foarte bine când cineva te susține financiar, asta e un plus foarte mare. Adică te-a susținut? Da. Tu primești foarte mult hate. Cum te descurci cu el? Nu, totul. Principală emoție, știm. Pentru mine n-are importanță. Eu nu clasific lucrurile ca bun și rău. Pentru mine să se întâmple ceva, dar și bun sau rău nu are importanță. Interesantă. Spre exemplu, pe mine mă afectează hate-ul. Sau critica. Și asta e bine. Asta e bine. Reacția este și, că, de exemplu, e mai dureros, nu pe ceva zici, că e dureroasă, cum zici, indiferența, știi? E mai dureros indiferența, dar hate-ul, mai ales că dacă e cu talk,
lasă-ți și. Da, tu faci din hate, tu faci content. Da. Asta e foarte fain. De fapt, asta când am intrat la tine în pagină și am văzut lucrul ăsta, deodată am înțeles. Aha, se diferențiază la noi aici. Da, și eu chiar din asta, cum și tu spui, fac content. Că ia, și asta iarăși eu, de exemplu, eu o rubrică, așa să o spunem, că scot comentariile negative și iarăși le pun, nu știu, le arăt la oameni, le pun în față. Și asta iarăși dă încă și mai mult. Da, tu deja joci bine de cu ei. Aha. Eu nu înțeleg că se manipulează de mine. Lor le pare că e acolo să... Interesant, da. Mi-ai părut tu, de fapt, în rețele socializare și cum te văd acum în realitate. Se simte o diferență, da, se simte diferență de personalitate. Apoi eu, dacă sincer, chiar dacă așa am fost la Modexpo și trag atenție la privirea oamenilor și cumva eu înțeleg cum se uită și de ce se uită. Înțeleg, de exemplu, că se uită în sensul asta e și ea, păi dar nu arată așa, știi? E ca când așa ceva se simte. Dar cu spatele vopsit încă nu a fost niciodată. Straniu eu când încep să fac un machiaj, de exemplu, dar clienta îmi spune că are rochia cu un picior gol, normal că să fie tot un întreg corp, apoi fac și piciorul. Ce fain. Da. Și lucești tot. Nu pui economisi pe produs. Nu. Invers, de multe ori fond de ten, mai ales acum rămâne o grămadă și la... Clar. Asta da. La ce vârstă te-ai căsătorit? La 21, eu cam greu cu ani. Am văzut pe recent că a stat în fiica ta. Foarte multe reacții primite acolo. Da. Ce și te răbăță, scumpă. Cum are... Eu cred că asta e un challenge, de fapt, ca să treci, să faci cu un copil micuț. Ca să înțelegi, el spune, mama, când facem machiaj, când îi faci și machiaj, mai ales când mă vede machiată și machiată chiar așa bine, apoi îmi spune, mama, când îmi faci mie, când îmi faci mie. Și eu pun, nu mă încep să aplic, de exemplu, nu știu, fond de ten și ceva și eu dau deodată. Eu m-am obosit, cât-ți poate. Nu, ai intrat în joc până la urmă. Și apoi dam să mă uit în oglindă și apoi vede că ceva, i-am adăugat coloare, de exemplu. Și gata să trezește, da, îmi place, hai să facem. Da, aș spune că un machiaj pe copil e mult mai repede, pentru că acolo nu trebuie să faci perfect. Oricum, și, de exemplu, oricum nu faci corecția feței în totalitate. Acolo așa, o leac de culori, idei și gata. Sigur. Ai practicat masterclass-uri? Am făcut unul online și unul offline, aici în Moldova. Dar vreau să mă duc numai decât la români. La români? Da, eu îmi dau seama că m-am regăsit în stilul acela, cum fac româncile, ca și în limba, și asta e mai eu. Asta e interesant, că de obicei toți vor partea de America, Anglia. Asta, da, dacă să luăm un mare de tăt, da. Așa, la general, mie îmi place cum fac româncile. Nu știu, conturul e accentuat, ochii, adică colorați accentuat, cât mai mult luciu, nu e natural, așa spunem, știi? Adică pentru tine machiajul, dacă să vii la machiaj, să faci un machiaj din ăsta complet. Da, pe mine să mă lași să fac eu și vreau. Păi da, e acum e ocazia. Majoritatea make-up artiștilor, ei se regăsesc în stilul minimalist, culori mai neutre, care se meargă de obicei la toți, pentru că se meargă un machiaj la o persoană, trebuie să iei în considerație pe lângă culoarea părului, culoarea ochilor și așa mai departe. Trăsăturile, ca persoană, ești mai, nu știu, mai open, ești mai închisă, ești mai, de exemplu, niciodată în viață poate nu te-ai machiat, oricum tot trebuie să iei în considerație. Da. Pentru mine, știi, și e clientul perfect care e, acela care vine și îmi spune, eu nu știu nică, tu fă-mă cum aveți tu. Și zic, все, задачка поняла, știi, principal și frumoasă. Și pentru mine tot ca scop este, în primul rând, clientul și довольный și să fac frumos, normal. La fiecare curs, de exemplu, chiar și de perfecționare și online, oricum
vezi ceva nou și, adică eu acum, de exemplu, cum machez, nu machez fix așa cum la bază am învățat și gata, cu asta merg. Nu, clar că te regăsești și online, am ea, dacă multă informație, oricum te regăsești în ceva, pui în aplicare, vezi că îți primești mai bine. Deseori ai clienții care îți cer machiajul decolorat? Dacă sincer, nu chiar. Nu? Nu. Dar sufletul îți dorește mult. Da, și eu asta o fac pe mine, în primul rând, și dau pe modele. Dar ți-ai dorit să dezvolți lucrul ăsta? Da. Ultimul timp și am vrut să spun că mai am domnișoare care pentru machiajul, pentru dansuri. Și acolo tot e anume wow efect și colorat și foarte ochii puși în evidență și îmi place, chiar îmi place. Da, acolo și coafura și tot e mai accentuat. Da. 2026, ieșim din zona de confort și punem mai mult culoare alb, albastru. Eu nici nu am intrat în zona aceea, dar de confort, eu n-am de nici. Da, pentru tine da, dar pentru majoritatea care după trenduri se orientează? Clar că machiajul clasic, ca și orice make-up artist, cum observ și online, are o metodă, o tehnică, așa să o numim, de a face un machiaj pe client, că oricum la diferit meșteri e diferit, și ca când bate anume același machiaj, parcă pentru toate clientele, anume cliente. Dar mi-mi place să adaug culori, nu știu, să adaug sclipici, să le fac toate să fie diferit, mi-mi place. Încă și am mai vrut să spun că sunt clienți care îmi spun, dar tu nu prea postezi anume clientele. Și eu spun, dar clientele aleg ceva foarte minimalism, nu știu, machiajul clasic de seară. Mie se pare că asta nu e interesant, să fix același machiaj la toate persoane. Și de asta eu aleg să postez anume machiajurile care le fac eu cu ideile mele. Tu nu le vezi ca pe o metodă de promovare în internet, ca un content? Da, eu nu le văd. Eu nu, foarte, foarte rar aleg să postez o clientă, doar dacă chiar e foarte super frumos și o văd că o duce cap să joace la cameră, sau dacă o ales un machiaj mai așa, mai îndrăznesc, mai colorat. Care e cea mai bizară întâmplare care ți s-a întâmplat în momentul? Am avut așa un caz că am fost invitată la domiciliu, eu și cu colega mea care face coafurile. Și acolo, bine, istoria e un pic lungă, dar în orice caz am fost ca când învinovățit că s-a făcut acolo un furt. O țăpoci câte aur. Și până la urmă s-o găsit. Dar persoana care foarte mult a pus presiune și că acum își cheamă poliția și, nu știu, mare zarvă, la urmă a sunat mireasa și mireasa spune că țăpca era mine. Și persoana aceea e ca un bărbat, fratele mireasă. Nici nu mi-a spus nouă, de exemplu, că fetelor mă scuzați, s-o găsit țăpca, nimic nu a spus, absolut nimic, și s-a întors și a plecat din cameră, nici nu i-au anunțat că s-o găsit, dar la telefon noi auzeam clar că, adică sora lui, mireasa, a spus că e la dânsa țăpca, eu plecat cu țăpca. Dar ca când el a dat vina pe noi. Interesant caz. Da. Și după aceea noi ne mai ducem la domiciliu. Lecția e învățată. Tu ai mai fost la ceva cu modele, cu dansurile, da? Și poți să-mi spui despre această experiență? Că te-am văzut acolo, că lucrai în toată firea, rapid, concentrat. Eu, la general, ca tare, când fac machiajul, eu îl fac foarte repede. Și eu cred că, eu nu știu, pentru mine asta e plus. Eu nu sunt omul care faci tot perfect și să streseze, că uite că aici îți vede, aici nu știu și... Nu, eu mă uit la opția cartină, așa să spun. Și, de exemplu, la prezentarea de modă, unde, nu știu, în 2 ore tu trebuie să faci 20 de fete. Da. Pentru mine asta e ușor, mie îmi place să fie cât mai mult șevilele văcru mine. Și mie mi s-a părut foarte interesant. Pentru mine asta nu e ceva.
stresant. Pe când erau domnișoare care toți făceau machiajul și pentru dânsul ele au spus că nu mai vin la așa ceva, că nu se regăsesc. Dar tu ai plecat. Da. Uite, când îți faci machiajul de colorate singură pe tine, Mhm. ieși în public cu el, da, atragi privirile, probabil. Dacă sunt fără mașină, de exemplu, și merg în trolebuz, chiar asta a fost, cred, 2 ani în urmă, avem un machiaj destul de accentuat și plus la toate ne-am pus un detaliu, știi, în cercel în nas. Și ne-am pus și m-am dus la trolebuz. Și acolo copiii din trolebuz și altă aferă, știi, leșinau de râs, uitau la mine, dar nu se puteau abține, știi? Uitau la mine și leșinau acolo, Doamne ferește. Dar e interesantă chestia, fiindcă la fel și eu după emisiune când plec acasă, dacă plec transportul public, trag niște priviri din astea, știi, de scanare, de din cap până în picioare și din picioare până în cap. Gen că, mai ales de la băbuță. Da, Și cu fata asta s-o machiat, iată, s-o vopsit. Da, da. La cursul de machiaj ai mai făcut ceva gene sprâncene? Nu. Nu? Da, machiaj. Nu ți-ai dorit să mergi în cursuri, să profundezi în sprâncene, să faci sprânceana cât mai corectă, cât mai grea, cât mai... Chiar cu sprânceana, ca să înțelegi tu, e bătut în punctul în care trebuie, pentru că eu... Asta e punctul meu slab. Eu îmi dau seama că eu cu sprâncenile nu prea, pentru mine ele parcă eu nu știu, nu că ne se dau greu, dar dacă stau să analizez, posibil că eu le las la urmă și eu la urmă parcă nu le dedic suficient timp, știi, să le, nu știu, să le fac perfecte. Dar oricum, e că chiar și am spus că vreau să plec la România, să învăț acolo în cursa, oricum aș bate în asta, că românșii tot fac sprâncenile foarte frumos. Da, le accentuează cu consilia și așa mai departe. Da, și fiecare fir cumva îl desenează. Spune-mi, te rog, unde vezi tu peste 5 ani în domeniul de beauty? La fel doar numai cliente și cursuri sau mai planifici ceva ca scop? Mie, la momentul dat, foarte mult îmi place și eu fac. Dar dacă, sincer, ori nu știu, ori că nu mă văd, ori, nu știu, mie îmi pare că eu nu o să mă ocup peste 5 ani cu asta. Serios? Da. Mie tare mult îmi plac schimbările și eu mă tem că eu nu o să rezist să stau tot în... Ori doar de, nu știu, doar de să-mi deschide, într-adevăr, nu știu, un salon, un studio mai mare, ori să lucreze fete, ori cumva, oricum, ceva schimbări. Atunci, da, așa. Nu știu că nu mă văd toată viața că o să lucrez cu clientul, știi? Păi da, de asta cumva știi și te-am întrebat, pentru că la un moment dat asta e foarte obositor, te consumă foarte mult. Dar și vrei să crești, parcă, nu știu, Da. vrei altceva. De ce sfat ai dat tu Elenei din adolescență? Să fac ce am făcut și oricum fiecare drum duce tot la mine, știi? Și adică, nu știu, eu n-am momente pe care să-mi pară rău sau, nu știu, eu ne-aș spune că eu sunt lângă tine, fă ce vrei, cum asta și așa și oricum le tine să liniști. Tu ești genul de om cu picioarele pe pământ, nu ți duci tare departe, nu visezi, nu regreți. Nu. Eu sunt omul prezentul. Pot accepta, știi? Într-adevăr, așa un machiaj, de exemplu, trebuie, într-adevăr, ori să ai încredere în tine super, știi cum că, ori să fii, într-adevăr, indiferent de părerea oamenilor, știi? Oricum o să găsească oameni care să te critice, să te privească, să te judice, să te... Și ai spus tu că trebuie să ai încredere, să fii gescă la viață. Eu, de exemplu, când port un machiaj, bine, machiajul, pentru mine machiajul asta e ca o mască. Masca de azi e, știi, e neșnică, e dobrincă, e zâmbăreață, dar, de exemplu, să port așa ceva, la mine deodată beach face. La mine foarte mult contează machiajul care îl port.
Eu nu știu, de exemplu, când vin modeli la mine și eu le machez, tot ceva accentuat, și ele tot spun de genul cu ăia, mă știți într-o legătură o să uite la mine. Și eu spun, Cataria, că eu tot timpul judec oamenii după ce sunt eu. Și, de exemplu, eu te văd pe tine așa, apoi eu mă uit, blin, că e interesant, frumos și te cunoști. Eu mă uit că e interesant, asta nu înseamnă că eu mă uit și zic, oh, Doamne, și cu tine și te machiază așa, nu știu. Și mie îmi pare că oamenii respectiv care se uită la tine într-o parte tot așa, știi? Te analizează pur și simplu, se uită că chiar într-adevăr nu poți să nu te uiți, știi? Iată, tu ai practicat cursuri ceva de montare, editare în internet, adică de a lua curs, de a studia, sau asta singură? Asta e doar prin observare, adică mult content consum și observ ce face lumea, așa fac și eu. Okay. Dar oricum, mi-am făcut o schemă de editare a mea și cu dăm să lucrez. Socializarea de Instagram, tu practici după algoritm sau ceva, sau tu pur și simplu postezi când dai, sau... De exemplu, eu am observat care content prinde la public și cumva la mine acolo, că când sunt câteva rubrici, așa să le numim, mă priești în jos, te rog, contentul cu persoana aceea neplăcută, da. Content când arăt machiajul, tutorial și totodată povestesc un caz. Și apoi content cel care unde citesc comentariile negative. Tot că este genul ăsta de videoclipuri, adică prind la public. Adică tu ți-ai găsit niște ta și tu mergi pe asta, fără algoritm, fără... Eu știu, de exemplu, eu o săptămână nu prea am postat cu personajul cel meu nu prea plăcut, acum înseamnă că da, trebuie de băgat o istorie, știi? Tu, adică te observă la tine în pagină, începi puțin să-ți mai arăți și din viața ta personală. Deja vrei să treci la o altă parte de creare de conținut? Adică să fii mai mult tu acolo, însuși personalitatea ta reală, fără persoanele neplăcute sau comentarii sau ceva de gen. Oricum tind spre asta, dar până și fac și adică și prinde la public. Asta la fel. Cum ai reacționat la tot procesul ăsta când ai văzut că se adaugă? Te-a motivat într-un mod oarecare sau pur și simplu le-ai luat ca ceva normal? Normal că atunci, pe moment, wow, dar cum așa, serios. Și nu știu, și asta oricum te motivează, înseamnă că se poate, înseamnă că poți, înseamnă că nu știu. Și asta te motivează să creezi încă și mai mult. Auditoria care o ai la momentul actual în Instagram, este muncită de tine sau ai făcut promovări, spre exemplu, la machiaj prin creatori de conținut, influențe? Eu, pagina asta de Instagram, de exemplu, dacă să vorbim, eu am de foarte mulți ani, nici nu știu, de 15 ani, de mulți ani. Și adică oricum, din început postam pe mine, postam familia, adică ca un om simplu. Și de când am deja cu machiaj, și atunci se vede că eu tot avem, așa să le numim apucături, că vreau să ies în evidență. Și am participat, asta a fost de mult, cred că vreo 12 ani, 10 ani, participam la concursuri. Și de unde vineau mulți urmăritori, dar mulți ștergeau. Și careva au rămas dintre și de exemplu, știi? Dar oricum, acum am mulți, nu știu, de 2 ani. Un an de 2 ani m-a dat urmărire. Da, ai avut, spre exemplu, atât crutile să vii să-ți pui cineva să îndrăznească, că se găsesc și din ăștia îndrăzniți că și postezi. Deși eu și n-am rute. Dar chiar și să ne spună, pentru mine pe ureche ne-o tragi pe altă neieșit. N-am eu treabă. Eu tot viața n-am ascultat niciodată de nimeni și... Ce așteptări ai din domeniul beauty la noi în Republica Moldova și dacă vezi o dezvoltare mult mai mare decât este la momentul actual? Sincer, eu cred că pe viitor să rămân numai fetele care fac content, care filmează mult și mie îmi pare că nu o să fie atâta lucru cu clientul. Mie îmi pare că oricum lucru pe client cam să dispară în anii viitori, eu așa cred. Iată, ce țară vezi mai multă dezvoltare în domeniul dat? Nu știu, chiar nu pot să răspund la întrebare. Iată, în Rusia există modalitatea lor
de domeniu. În America este altul. Acolo foarte mult în America se bazează de a scoate produs, de a le face dita mai marketing, lucrează cu modelele care pe podium. Acolo, cred că acolo așa și tot accent. Dar există și în Rusia. Spre exemplu, în Rusia, tot, spre exemplu, la momentul actual, eu o direcție în domeniu, dar foarte mult lucrează cu creatorii de conținut, cu bloggerii, cu extinderile de multe produse de-a lor, ajung la noi pe piață, spre exemplu. Oricum, de exemplu, eu cred că Rusia iarăși se inspiră de la America. Parcă îmi pare că America e acolo, de acolo vine baza, știi? Și dar nu știu, normal, noi trebuie să luăm exemplu. Și la noi am rămân și rămâni. Ok. Dar îți place machiajele, te interesează, spre exemplu, machiajele fetele de culoare, fetele asiatice? Asta și chestia, că mie-mi place când e diferit, știi? De asta și ți-am spus că mie nu prea mă regăsesc anume ca un client, știi? Și în machiajul ăsta clasic, machiajul de seară și mie îmi place mai mult, nu știu, ceva nou, ceva... Da. Ceva schimbări, ceva, chiar și nu e ca machiajul color. De exemplu, oricum n-ați primeați pe 100 de persoane să faci, oricum o să fie diferit, știi? Și diferite culori dau și nu știu. Iată, când ai început să-ți faci trusa pentru machiaj anume cu bază de clienți, ți-ai făcut investițiile toate odată sau pe parcurs? Oricum, cam... De exemplu, produsele care sunt lux, apoi oricum acelea deodată, adică am început cu dânsurile, și paralel ceva de la noi, ca de exemplu, brut. Dar emoțiile le-ai avut, spre exemplu, merg să cumpăr. Dar eu tot am comandat de pe internet și tot mi-am venit acasă, le-am înjurat, tot patul meu era plin de produse și cu lumea acolo comentarii, eu închip un sac de bani, nu știu ce. Astăzi Elena și-a lăsat amprenta pe fața mea și vreau să ne spui ea pe final un sfat. Pentru cei începători în domeniu, eu și sfatul le-aș da, dacă asta le place, dacă sunt că asta e a lor, apoi să nu se rușineze, să iasă în online, să, nu știu, să arăte așa cum sunt ei și așa cum văd ei machiajul, de exemplu, să nu se iei cumva după trenduri, după ce își fac alții. Anume ce își fac ei, spun accent pe ce își sunt ei, ce își le place lor. Ceva interesant. Da, e ușor să machiezi și să vorbești în același timp. Da? Ai observat că pur și simplu mai murduresc. Da, dar ai observat în momentul când îți dădeam întrebarea și răspundeai că eu plec din proces? Da, pentru că am avut această întrebare și îți spune că dar de ce să opresc și nu machează? Parcă asta e ideea. Ideea este asta, dar de fapt nu e atât de ușor. Eu îți mulțumesc pentru experiența de astăzi, să fac cunoștință cu tine. Îmi place foarte mult ce mi-ai făcut tu, este ceva deosebit. Eu știam că să faci ceva cu lor dintr-o dată, fiindcă de pe pagina ta de Instagram este vizibil de fapt care ți este direcția și sper mult că auditorii de aici să te aprecieze, să lase un comentariu ce părere au și dacă te cunoaște cineva înainte de interviu. Da, mulțumesc mult că ați venit și tot mi-a plăcut de experiența. Mulțumesc! Pa, pa!